tuturor și bine v-am pregătit la un nou video. Astăzi mergem cu altceva, nu mai mergem cu bicicleta, mergem cu pennyboard. E o mică diferență, mică, uitați că diferența e că pennyboard nu merge la fel de repede, dar măcar merge. Și merge lin, așa, îmi place. Bine, pe șosea nu sunt drumuri prea bune, dar merge mai pe local, dacă pusesem o mică pauză, că erau cam mulți câini pe acolo, așa, dar... Încă un câine. Așa... Ce așa, luăm pulul, acum la colț. Stați că mai... ok. Bun. Continuăm. Avem o viteză extra, uitați ce viteză trăgem, uitați. Așa. Totul rămân cumpa. Hai noroc, prietenași. Băgă viteza. Bă, dacă vreți, îmi puneți întrebări în comentarii pentru a știu și ea. Dacă vreți, doar v-am zis, pentru Q&A. Eu o să fac. Dacă voi puneți întrebări în comentarii, normal. Dacă puneți, facem.